Ascultarea activă este o atitudine prin care pacientul este ascultat, este încurajat să-și exprime idei, opinii, sentimente și totodată demonstrăm că am înțeles ce ni s-a comunicat. Ascultarea activă este o abilitate necesară lucrătorilor din domeniul medical și poate fi dezvoltată prin exercițiu. Iată câteva atitudini adecvate pentru ascultarea activă. Evită întreruperile, asigură intimitatea conversației, închide telefonul, asigură-te că nu vei fi deranjat. Clarifică, precizează identitatea pacientului, a însoțitorilor acestuia, simptomele și situațiile care au adus pacientul la control. Utilizează întrebările deschise referitoare la situația pacientului. Ascultă în liniște expunerea pacientului. Încurajează pacientul să continue ideea prin gesturi sau cuvinte. Rezumă mesajul, repetă cele spuse de pacient, identifică emoțiile pacientului, propune o strategie care să ducă la rezolvarea situației și verifică acceptul pacientului față de aceasta. Propune un aranjament clar pentru următoarea întâlnire. Comunicarea verbală trebuie susținută și de elemente ale comunicării non-verbale, păstrarea contactului vizual cu pacientul, adoptarea unei expresii faciale prietenoase, înțelegătoare, atingerea mâinii sau brațului pacientului, dacă acesta este de acord. Da? Bună ziua, doamna doctor Mercaș. Dragi Cădana, mă numesc. Avem o programare la dumneavoastră peste 2 săptămâni, dar a intervenit o problemă și vreau să stăm de vorbă. Este fratele meu, am venit împreună. Foarte bine că ați venit împreună. Numai o secundă să rog doamna secretară să vă ne deranjeze nimeni. Da. Haideți, poftiți în cabinet. Luați loc. Doamne, așa. Mulțumesc. Poftiți și dumneavoastră acolo pe scaun. Și eu am să îmi iau ceva notițe, da? Da. Dacă aveați programare azi? Nu. Programarea este peste 2 săptămâni. Și ce a apărut o problemă. De aproximativ 1 săptămână am făcut febră și mă doare și în partea dreaptă, tușesc. Știți că eu am avut problema sunt operată și durerea este tot aici și asta m-a îngrijorat foarte tare. Am luat pentru febră paracetamol, algocalmin, nurofen. Și după 2 zile febră n-am mai făcut. Bineînțeles că nu am mers la medicul de familie, eram concediu atunci și dacă febra a trecut, nu m-am mai dus după aceea și am ținut să vin la dumneavoastră, la medicul specialist, că așa am considerat eu că este mai bine. Deci, țin minte de problema pe care ați avut-o acum un an de zile și acum a fost un an liniștit, fără... Da, fără. Și acum de vreo săptămână, zile? Da, cam așa. Am tușit și câteva striuri de sânge și... Deci ați început cu febră. Febră, da. 37 cu 8, 38. V-a ținut cam? Cam 3 zile. Cam 3 zile. N-ați fost la medicul de familie? Nu am fost. Era concediu și când... Tratament? Nu am făcut alt tratament. Am mai luat niște pastiluțe de tuse, Bromhexin.
Da, pentru febră. Pentru febră, da, paracetamol, algocalmin și nurofen. Așa. Și v-au ajutat? Da, parcă, deci n-am mai făcut febră și parcă și durerea puțin s-a mai diminuat, însă mă doare stomacul acum și am avut așa o senzație că mi se umflă buzele și n-am mai luat. Din cauza asta am zis să nu fac alergie la vreun medicament și de teama alergiilor am o colegă la servici care a făcut alergie, un șoc anafilactic de fapt la antinevralgic și mi-a fost frică să mă iau. Deci febra a fost prezentă vreo 2 zile. Da. A mers bine sub tratamentul cu paracetamol și nurofen. Durerea vă mai deranjează? Da, da, mă deranjează și... și... durere mare? Nu este o durere mare. Cam ce note e asta? Știți cum notele, că ați mai trecut? Da, cam 3, cam 3. Deci, cu paracetamol, cu algocalmin, cu nurofen, ar trebui să... Da, dar tot mai apare și n-am mai luat de frica alergiei. Și totuși mă doare în continuare. Aveți și greutate în respirație? Da, da, am și greutate în respirație. La efort sau chiar și când stați liniștit? După tuse, așa mai mult. Și tusea e prezentă tot de atunci? Da. La început a fost așa seacă și după aceea productivă și am scuipat și... Ați scuipat sânge în cantitate mare sau au fost numai firișoare de sânge? Numai firișoare, da. Știți că acum un an a fost mai mult și... Nu s-a repetat povestea de atunci. Nu, dar văzând și acele firicele, mi-a fost teamă. Da. Mi-a fost frică să nu recidiveze boala. Deci pe dumneavoastră acum vă deranjează durerea? Da, și tusea, da. De sânge. Înțeleg de ce sunteți acum puțin îngrijorată. Dar cumva atunci când au început problemele, n-ați avut și nasul un pic înfundat și... Ba da, puțin, da. Și la servici chiar o colegă era răcită. Și capul m-a durut puțin atunci. Faceți des? Infecții de-astea, nasul, gâtul, sinusurile, sinuzită, să fie... Nu foarte des, dar am mai fost, am mai avut probleme în sfera asta. Deci tratamentul l-ați făcut numai când ați simțit nevoia, n-ați făcut un tratament continuu și... Înțeleg. Păi, dacă n-ați fost la medicul de familie, n-ați făcut niciun fel de investigații ca să vedeți de la ce vine toată treaba. Ați venit direct în coace. Ar trebui să facem niște teste, să vedem. Pentru că s-ar putea să țină toată simptomatologia asta, toată problemele astea care vă îngrijorează, să fie legate de o răceală. Că după cum spuneți, ați fi făcut vreo pneumonie. Da. Până nu facem niște investigații. Să nu fie de la problema de bază, pentru că este dificil. Da, sunt 2 copii mici. Vă ajută cineva cu copii? Mă ajută mama, mă ajută soțul, dar mi este foarte greu. Așa este. Mă gândesc că ar putea să rămână fără mamă. Haideți. Reușiți să vă odihniți? Nu. Nu, pentru că mă gândesc foarte mult la boala pe care și nu reușesc. Mă trezesc deseori peste noapte și nu mai reușesc să mai adorm. Și
Și fapt pentru care sunt obosită uneori a doua zi, mă simt obosită. Da, lucrez în 2 ture, dar uneori chiar sunt obosită și asta mă îngrijorează că... Dacă înțeleg eu bine, vă îngrijorează un pic... Scuze. Dacă înțeleg eu bine, vă îngrijorează faptul că a apărut acum și febra, și durerea, tot în partea... Da. În partea aia. Și tusea, și firișoarele de sânge pe care le scuipați din când în când. Da, pentru asta eu cred că putem clarifica destul de repede problema, facem un set de investigații, niște analize de sânge, o radiografie și cred că există un tratament și care nu ați făcut un tratament foarte, foarte corect și conștiincios. Dar putem să începem acum, ca să ne arăt treaba. Da. Pentru problema cealaltă legată de somn, de oboseală, poate n-ar fi rău dacă ați încercat să stați de vorbă cu un psiholog. V-ați gândit vreodată la această... Sincer, nu m-am gândit, dar nu spun nu. Dar adică aș fi de acord n-ați fi total împotriva unei discuții. Dacă m-ar ajuta și... Multă lume privește cu reticență. Da, așa este. Un dialog cu psiholog. Dacă e și doriți să stați de vorbă, vă pot recomanda pe cineva care este în echipa noastră. Da. Poate în felul ăsta reușiți cumva să depășiți momentul. Da, aș vrea foarte mult. Păi, ce să zic, ne rămâne să mergem la laborator, să mergem la radiologie, am să vă arăt unde este, vă scriu imediat biletul de trimitere și vă aștept cât de repede cu analizele. N-ar trebui să dureze mai mult de jumătate de oră la laborator, poate o oră, radiografia, ca să vedem ce tratament putem face. Și după aceea o să stabilim mai departe cam la ce interval să reveniți la control. Numărul meu de telefon îl aveți. Da. Numărul meu de telefon, în fișă este și numărul dumneavoastră, așa că putem ține legătura și prin telefon. Da. Și urmează ca pentru săptămâna viitoare să stăm de vorbă să vă ajut cu o programare la colegul nostru psiholog. Sigur. Bine? Da. Bine. Păi să mulțumesc foarte mult.